Stoicismul e probabil cea mai populară filozofie din lume, în ciuda faptului că ne pune să ne trezim cu noaptea în cap. You gotta wake up early. The most famous passage in Meditations. Gândiți-vă numai de câte ori ați zis am rezistat cu stoicism, fără să aveți habar de Zenon din Citium, Epictet, Seneca sau Marcus Aurelius. Și nu e doar în expresiile noastre. Stoicismul a reușit cumva să fie din nou peste tot. În cărți de self-help, în psihologie, pe biroul lui Bill Clinton, rebranduit ca neostoicism corporatist de tot felul de guru din Silicon Valley și, bineînțeles, răstălmăcit de manosferă. Dar asta se întâmplă când devii atât de popular. Adică nu știu câte curente filozofice se pot lăuda cu o pagină Instagram de popularizare cu 3,4 milioane de followeri sau cu cele mai multe recenzii pe EMAG, pentru că am vrut, evident, să văd dacă e și la noi la fel de popular Marcus Aurelius. Și pentru că e, și pare că suntem și noi interesați de stoicism, am zis că e un moment oportun să ne uităm cu un pic mai multă atenție la ce au avut de zis stoicii, înainte de a fi răstălmăciți sau reduși la o serie de life hacks. Chestii de care, apropo, nu sunt responsabili doar autorii de cărți motivaționale și influencerii. Dar o să vorbim și despre asta. Stoicii moderni spun că nu ar trebui să ne surprindă toată această renaștere a filozofiei stoice, pentru că perioada pe care o traversăm are foarte multe în comun cu cea în care a apărut și s-a dezvoltat stoicismul. Perioada elenistică, o perioadă plină de frământări și fragmentări politice. Crize, război, schimbări politice și sociale, toate astea ne sună probabil familiar. Adică, da, ne despart 2300 de ani de stoici, dar ne unesc dorințele și fricile fundamental umane, care nu s-au schimbat atât de mult. Ne dorim în continuare cam aceleași lucruri. Să avem parte de dragoste, sănătate, prietenii solide, liniște, bani, reputație sau mai mulți subscriberi pe YouTube și, bineînțeles, un corp de zeu sau de zeiță. Și ne temem de aceleași lucruri. De boală, de moarte, de singurătate, sărăcie sau de următorul Star Wars pe care îl scoate Disney. Nu apăruse pe vremea lor, dar sunt convinsă că i-ar fi prins și pe stoici sau cel puțin că le-ar fi păsat de ce se întâmplă cu Yoda, pentru că au destul de multe în comun. The fear of loss is a path to the dark side. Cu alte cuvinte, suntem și noi azi, așa cum erau și grecii antici, în căutare de niște ghizi care să ne ajute să navigăm vremurile învolburate și să ne ofere câteva tehnici care să ne ajute să facem față haosului și lipsei de sens, mai ales când mai vin peste noi și tehnologii disruptive care ne fac să ne regândim rolul și rostul în lume. Numai că grecii nu făceau doar asta cu stoicismul. Stoicismul la origini nu era doar o filozofie a rezilienței în vremuri grele, o serie de life hacks care să te ajute să faci față greutăților. Asta e prima neînțelegere sau părere preconcepută cu privire la stoicism despre care vreau să vorbim. Mai toate videourile care mi-au apărut în ultima vreme, de când tot caut chestii despre stoicism, sunt despre cum să depășești obstacole, cum să iei decizii bune în vremuri grele, cum să scapi de frică sau anxietate. În orice caz, o formă de combatere a unei adversități sau dificultăți. Multe dintre aceste videouri sunt făcute cu AI, desigur. Atât de multe, încât e greu să mai ajungi la ceva care nu e făcut cu AI. Marcus Aurelius, Seneca, Epictetus. They didn't write for a world that was easy. They wrote to survive storms, battles, betrayals and death, with dignity. Nu chiar. Adică sună foarte impunător asta, înțeleg ce face AI-ul aici, dar stoicii nu au scris doar despre furtuni și adversități. Au scris și despre fizică și natura cosmosului. Asta l-a preocupat intens pe Cleantes din Asos, care a și condus școala stoică din Atena după moartea fondatorului ei, Zenon din Citium. Apoi, Crisipus din Soli, care a fost discipol lui Cleantes, care era pasionat de logică și a devenit cunoscut ca al doilea cel mai important logician după Aristotel în antichitate. Ce vreau să zic cu asta e că stoicismul grec nu era atât de obsedat de partea asta practică despre care ne turuie influencerii și AI-ul care a furat curent de la ei. Era, de fapt, un sistem filozofic complex care includea metafizică, epistemologie, logică, inclusiv teorii de gramatică
și, bineînțeles, și etică, de care s-au agățat mai mult romanii care au introdus apoi ideile stoice publicului latin. Unii au făcut-o pentru că rezonau mult cu aceste idei și își doreau să fie stoici, cum e Seneca sau Marcus Aurelius, alții pentru că le considerau interesante, dar și criticabile, cum e cazul lui Cicero, care mai adăuga și comentariile și criticile lui la ideile stoice, un fel de react videos, cum le-am zice noi azi, numai când scris. Ideile stoicilor greci au trecut, deci, prin mai multe filtre până să ajungă azi la noi. Filtre care au selectat, modificat și uneori chiar distorsionat unele concepte grecești. Nu musai cu intenție. Simpla traducere în latină e un astfel de filtru. Ochii romani asupra moștenirii grecești. Heidegger are o poveste foarte faină în cartea asta despre cum a ajuns aletheia, adevărul de la greci, sau mai bine zis, zeița numită adevăr de la presocraticul Parmenide, veritas la romani. Aletheia, după cum și sună, a privativ, letea ascundere, însemna ieșire din ascundere sau scoatere din uitare. Dacă ne gândim acum și la Lete, râul uitării din mitologia grecească sau din infernul lui Dante. Adevărul avea, la presocraticul Parmenide, nuanța asta conflictuală, dinamică. Adevărul e mai degrabă efortul ăsta de a scoate din uitare ceva, decât ceva dat, un fapt static. Adică ce devine adevărul odată cu latinescul veritas. La stoici, o discuție interesantă ar fi despre cum s-a tradus conceptul grecesc de apatheia, care începe ca și aletheia, cu prefixul a privativ și continuă cu patheia, de la pathos. Cum a ajuns acest cuvânt, care însemna la ei o stare de echilibru mental, să-l dea în română pe apatie, care înseamnă o stare adesea patologică, de indiferență față de propria persoană și lumea înconjurătoare? Modul în care înțelegem noi apatia nu are nicio legătură cu apatia stoicilor, care nu presupunea insensibilitate sau vreo stare bolnăvicioasă, ci dimpotrivă, o stare de echilibru în care emoțiile sunt conectate la realitate și într-o relație de proporționalitate cu adevărul. De asta ele nu dau un patos, care ar fi un exces, ci sunt echilibrate. Dar există, nu sunt suprimate. Și ar mai fi multe lucruri interesante de spus despre preschimbările astea, dar cred că ați prins ideea. E greu să mai înțelegem azi ce au vrut să spună stoicii greci cu adevărat, după atâtea traduceri eșuate și atâtea texte pierdute. Până la urmă, ar trebui să le rămânem recunoscători latinilor că au salvat ce au putut salva. De exemplu, din ce a scris Chrysippus din Soli, despre care vă spuneam că era super șmecher pe logică, nu ne-a rămas absolut nimic, nici măcar un singur manuscris, deși a fost unul dintre cei mai prolifici scriitori stoici greci. Ar fi scris peste 700 de cărți. Să recapitulăm, deci. Avem traduceri, mai mult sau mai puțin reușite, surse și manuscrise pierdute și selecții pe sprânceană, în funcție de preocupările stoicilor latini. Seneca și Marcus Aurelius, de pildă, erau mai preocupați de etică și de ce înseamnă să duci o viață care merită trăită. And then our later Roman guys, I mean, the texts we have are talking about all these ethical ideas. Nu zic că nu și-au făcut research-ul stoic corect, ci doar că au preferat să scrie mai mult despre cum să trăiești viața și să dezvolți un caracter virtuos, decât despre logică și fizică. Ceea ce a contribuit evident și la modul în care înțelegem noi azi stoicismul, pentru că pe ei i-am citit mai mult, că doar nu ne-am apucat să săpăm după manuscrisele pierdute ale lui Chrysippus. A doua neînțelegere așadar despre stoicism, pe care sper că am înlăturat-o până acum, e ideea asta că e o filozofie romană. Marcus Aurelius is my new one. How so? The Roman emperor who wrote a book called Meditations, which was the beginning of Stoicism. Nu e începutul stoicismului, e doar prima carte scrisă de un stoic citită de Seinfeld. Autorii romani au adus și ei adăugiri și dezvoltări importante, dar la origini, după cum vă ziceam, stoicismul e un sistem filozofic grecesc care nu conținea doar etică. Turnura asta către aspectele practice și pragmatice s-a produs în timp, ajutată de latinizarea stoicismului, dar și de cărțile și videourile inspiraționale pe care le vedem noi azi. Și nu e nimic rău în asta. Nu vreau să mă înțelegeți greșit. Nu cred că e ceva greșit în a găsi inspirație în citatele pe care le postează Ryan Holiday pe Daily Stoic sau în ce povestește el despre stoicism pe canalul lui de YouTube. Ba uneori,
chiar cred că face o treabă foarte bună în a atrage atenția asupra ce nu e stoicismul. De exemplu, într-un video recent, i-a atras atenția Ivancăi Trump, care se lăuda cu preocupările ei stoice, că nu se comportă de fapt deloc în acord cu valorile stoicilor, pentru că asta ar presupune să-l tragă de mânecă public pe tatăl ei. Pentru că stoicismul nu e despre cum să ne retragem în noi și să gândim gânduri zen, e și despre acțiune și implicare în societate. Cu atât mai mult cu cât rolul pe care îl jucăm în societate ne permite asta. Adică ne aflăm într-o poziție care chiar ne dă puterea de a schimba lucruri. În alte contexte, Holiday ne atrage nouă atenția să nu confundăm stoicismul cu ce spune sau face Elon Musk. Stoicism is not supposed to make you a better sociopath. I think Elon Musk was on Joe Rogan and he said, empathy is going to cause the destruction of Western civilization. That is a profoundly stupid thing to say and think. Pentru că vedem această asociere făcută destul de des, nu doar între Elon Musk și stoicism, ci în general între oameni de succes, miliardari și stoicism. Stoicismul nu e o rețetă pentru succes, așa cum nu e niciun remediu pentru neplăcerile personale. Nu e nici pe departe atât de individualist, ci cât se poate de social și comunitar. Cum foarte bine atrage atenția și Ryan Holiday în răspunsul lui pentru Ivanka Trump. A treia neînțelegere profundă cu privire la stoicism despre care vreau să vorbim azi e ideea asta că stoicismul ar fi detașat de politică, că ar promova retragerea în sine și preocuparea asta aproape obsesivă cu ceea ce ține doar de viața noastră, de self-improvement, cum îi zicem azi, pentru că doar asta putem controla. Your only focus should be on getting better at what you're doing. Focus on what you're doing, get better at what you're doing. Everything else is a complete waste of time. Și am auzit ideea asta nu doar la celebrități și influenceri motivaționali, ci și la oameni care critică astfel de idei, implicit pe stoici, pentru că ar fi promovat genul ăsta de jomanfișism față de problemele arzătoare ale societății, față de nedreptăți și de politică în general. Numai că atât susținătorii acestei idei, cât și criticii ei, pornesc adesea de la aceeași neînțelegere a ce însemna de fapt self-improvement-ul la stoici. Dezvoltarea unui caracter virtuos implica și punerea umărului la construirea unei societăți mai drepte, pentru toată lumea, pentru că erau și cosmopoliți, idee pe care au preluat-o și dezvoltat-o cel mai probabil de la Socrate și de la cinici, verișorii lor filozofici. Stoicii considerau, deci, că oamenii sunt cetățeni ai lumii, că granițele sunt arbitrare și de nedorit și că războiul e un consum irațional de resurse. Nu știu câți dintre politicienii care adorm astăzi cu meditațiile lui Marcus Aurelius pe noptieră rezonează și cu aceste idei stoice. Viziunea asta lor cosmopolită și importanța empatiei în stoicism nu veneau însă dintr-un soi de morală pe care și-o făceau unii altora. Trebuie să te porți frumos cu cei din jur și să-ți pese de bunăstarea lor. Nu din acest trebuie venea. Viziunea asta empatică era o consecință a modului în care înțelegeau ei universul, rolul gândirii și natura umană. De asta spuneam că stoicismul nu e doar o teorie etică, așa cum suntem tentați să-l vedem azi, ci un sistem filozofic complex, la care s-a muncit mult și îndelung ca să fie atât de coerent. Atât de coerent încât metafizica, epistemologia și logica lor au ajuns să le influențeze și comportamentul și etica. Și e păcat să nu-i recunoaștem acest merit și să nu ne dăm șansa până la urmă să înțelegem de unde anume vin anumite idei stoice și de ce unele dintre ele nu mai au sens azi decât dacă suntem dispuși să ne însușim și viziunea lor asupra universului, de exemplu. Pentru că universul la stoici era rațional și viu și avea un fel de suflu divin care organiza totul. De asta și spunem că stoicii erau panteiști, adică identificau divinitatea cu întreaga materie și cu universul. Și nu doar că identificau, dar și explicau totul prin asta. Pentru că totul este rezultatul gândirii acestui Dumnezeu cosmos, inclusiv moartea celor dragi sau propria moarte. Așadar, atunci când ne spun să nu ne atașăm prea tare de viața noastră și a celor dragi pentru că nu sunt în controlul nostru, o fac pentru că în viziunea lor asupra universului, viața și moartea sunt la fel de raționale, parte dintr-o ordine cosmică. Nu are sens să îi te împotrivești. Și putem invidia pentru asta, cred, pentru viziunea asta și liniștea pe care o poate aduce, dar asta nu înseamnă că e și ușor să ne însușim. Eu, de exemplu,
Nu cred că universul e viu și rațional, așa că nu pot nici să cred că moartea celor dragi e parte dintr-o ordine cosmică și că nu ar trebui să mă afecteze atât de tare. Înțeleg că nu o putem evita, că murim cu toții la un moment dat și sunt oarecum împăcată cu ideea asta, mai împăcată decât Brian Johnson în orice caz, dar asta nu înseamnă că o percep ca parte dintr-un plan cosmic rațional. De altfel, una dintre cele mai criticate bucăți de înțelepciune stoică e invitația lui Epictet de a spune în sinea noastră, atunci când ne sărutăm soțul, soția sau copiii înainte de culcare, de exemplu, că sunt ființe muritoare, pentru că în modul acesta, spune el, nu vom fi tulburați de dispariția lor. Nu cred că e omenește posibil să nu fim tulburați în astfel de situații, dar nu mi se pare nici atât de groaznic sau greșit ce a spus Epictet. Odată pentru că el nu spune aici să ne reprimăm emoțiile, cum foarte mulți au interpretat invitația lui de-a lungul timpului. Toată ideea asta de reprimat emoții nu prea avea sens la stoici, pentru că emoțiile erau strâns legate de gânduri, iar odată ce ne-am aliniat gândurile cu realitatea, și emoțiile vor corespunde acestei realități. Nu mai avem ce suprima, pentru că moartea nu e o tragedie, nu mai produce noi emoții atât de puternice. Dar și dacă nu ne putem calibra gândirea cu viziunea asta stoică asupra universului rațional, tot putem scoate ceva valoros din ce zice Epictet. Reminderul ăsta, că nu suntem veșnici și că nici cei de lângă noi nu sunt, poate fi un imbold pentru a fi mai atenți la ce facem acum cu viața noastră, dar și la cei din jur, atât timp cât sunt aici cu noi. Cu precizarea că la stoici, oamenii din jurul nostru de care ar trebui să ne pese și pe care ar trebui să-i prețuim mai mult, nu sunt doar prietenii noștri apropiați și membrii familiei. Toți oamenii sunt într-un fel frații și surorile noastre, iar a trăi în acord cu natura umană, care e profund socială, presupune și să învățăm să trăim în armonie cu familia aceasta extinsă a noastră. Stoicii nu aveau cum, deci, să fie împotriva implicării sau acțiunii politice. Și nu doar că avem în istorie nenumărați oameni politici stoici, dintre care cel mai cunoscut rămâne probabil împăratul Marcus Aurelius, dar avem și stoici care au riscat totul pentru a se opune unor tirani. Unii și-au pierdut și viața, unii chiar și-au luat viața. Cato cel tânăr și-a luat viața pentru a nu trăi sub dictatura lui Cezar. Apoi, alt caz celebru, senatorul stoic roman Publius Clodius Thrasea Paetus, care a fost forțat de Nero să-și ia viața. Și întreaga opoziție stoică, creată în jurul lui Seneca, ca reacție la guvernarea tiranică a lui Nero, iar mai târziu și opoziția stoică din jurul senatorului Helvidius Priscus, îndreptată împotriva lui Domitian, alt tiran nemilos. Stoicii, cel puțin cei din antichitate, nu s-au ferit de politică și nici de contestat tirani. Înțeleg însă cum am ajuns să asociem stoicismul cu această retragere în sine și cu un control excesiv al emoțiilor și chiar cu un stiff upper lip, un fel de scorțoșenie, deși ei chiar nu erau așa de scorțoși. Dimpotrivă, erau percepuți ca fiind mult mai accesibili și mai chill decât aristotelicienii și platonicienii. Denumirea de stoicism vine de la stoa poichile, locul în care se adunau să vorbească, un fel de colonadă din spațiul public, iar întâlnirile astea ale lor informale i-au făcut destul de rapid populari. Oamenii de rând nu prea știau ei cu ce se ocupă exact Platon sau Aristotel, pe când lui Zenon din Citium, fondatorul stoicismului, i-au ridicat în Atena din bani publici o statuie. Stoicismul a fost, deci, de la bun început o filozofie mai populară. Nu am reinventat noi roata. Erau populari și nescorțoși. Bățul din posterior e mai degrabă contribuția broicismului, adică a influencerilor din zona manosferei, care selectează pe sprânceană câteva citate, care se pupă cu obsesia lor pentru masculinitate, autodepășire și, bineînțeles, autocontrol. The key tenets of masculinity is emotional control. Din fericire, Andrew Tate nu este singura sursă din care putem afla mai multe despre stoicism. Avem și preluări mai puțin îmbufnate. De exemplu, una dintre cele mai cunoscute preluări ale acestei invitații stoice de a ne concentra pe ce e în controlul nostru este rugăciunea pentru seninătate, recitată de obicei în întâlnirile celor care fac parte din Asociația Alcoolicilor Anonimi. The serenity to accept the things that I cannot change. The courage to change things I can.
and the wisdom to know the difference. Rugăciunea seninătății a fost scrisă prin anii 30 de Reinhold Niebuhr, un teolog american, și a fost popularizată apoi în anii 40 de către grupurile de alcoolici anonimi. În orice caz, nu a fost prima oară când creștinii s-au inspirat de la stoici. Multe idei stoice au fost încorporate în creștinism și transmise de biserică în Evul Mediu. Multe exerciții spirituale ale călugărilor medievale au fost inspirate chiar de manualul lui Epictet, care cred că se poate dovedi util pentru noi și astăzi, indiferent dacă suntem sau nu creștini sau dacă împărtășim sau nu credința în vreo formă de divinitate. Și nu doar manualul lui Epictet. Multe texte stoice se pot dovedi utile atât timp cât nu ne grăbim să luăm pe nemestecate toate ideile lor și ne alegem cu mai multă atenție influencerii care promovează idei stoice. Seneca spunea de altfel că cei de dinaintea noastră nu sunt maestrii noștri, ci ghizii noștri. Cu alte cuvinte, e complet nestoic să ne raportăm la stoici ca la niște surse de adevăr de necontestat. E mai stoic să facem efortul de a vedea ce merge adaptat, completat sau chiar contestat la nevoie dacă realitatea o cere. Pentru cine vrea să facă un astfel de efort, am să las în descrierea videoului, ca întotdeauna, niște resurse. Sper să mai aflu din comentarii și ce stoicisme mai citiți voi, cum îi abordați pe stoici și dacă v-au ajutat, deșteptat sau, dimpotrivă, încurcat în vreun fel în viața asta. Pe data viitoare!